Hai vino, hai vino la încoace. Hai, hai mă. Hai încoace. Lasă-i loc să se învârtească. Hai, și sus acum. Hai și în partea asta. Haide. Hai. Hai, Călin. Hai, mă. Haide, iubirea lui Baba. Hai, așa în patul labă. Bravo, Călin. Bravo. Bineînțeles. Acum vroia să cadă din pat. Hai, mai arată-ne cum stai tu în patru labe. Oh. Hai, hai, sus, sus. A obosit săracul. Nu mai vrea. Haide, hai. Haide, mami. Mai tumbe mici. Hai și fă tumbă aici. Hai. Hai tumbă așa. Dar nu mai vrea să mai ridici așa. Hai. Hai aici. Hapciu. Faci hapciu?